Deci luăm orezul de aici, care este deja crescut, și o să-l mutăm în zona de plantare. După ce îl scoatem, îl curățăm de noroi. Yen sabai sauna. Mi-am primit unița, practic este un băț de bambus cu nylon și unac în capăt. Când eram mic obișnuiam să merg la pește cu astfel de undițe, doar că nu era din bambus, era din alun. Domnul a venit și cu râme. Fire. Este timpul să schimbăm orașul, mergem spre Luang Prabang. Ne-am luat bilete la tren care au costat 25 de euro pentru amândoi și vom face în jur de o oră. Partea interesantă este că această linie de tren a fost construită printr-un parteneriat între China și Laos. Așa că la intrare vom fi verificați la fel ca și în China, vom trece printr-o poartă de securitate și vor fi verificate bagajele. Laura a luat bilete la prima clasă și surprinzător erau mai ieftine decât la a doua și am așteptări foarte mari. Sper să fie confortabil. Am ajuns, călătoria a fost scurtă și plăcută, iar acum ne îndreptăm spre cazare. Laura a găsit imediat un microbuz și plecăm. Gata, abia aștept să ajung la cazare. Yeah. Hey, Tia. Thank you. La intrarea în gară sunt multe microbuze care duc spre oraș și partea bună este că majoritatea sunt deținute de o companie, există un preț fix și primești bilet. Bună dimineața din Luang Prabang! Astăzi o să petrecem o zi întreagă la fermă și o să învățăm tot despre procesul orezului, de când este plantat și până ajunge în farfurie. Noi am luat această activitate de la o agenție locală și am plătit 36 de euro de persoană. În zonă se găsesc multe agenții și o poți lua chiar și online, dar aceasta a fost cea mai convenabilă variantă pentru noi. A venit domnul să ne ia de la hotel. Thank you. Deoarece avem și transportul inclus. Sawadee! Veliștea este uimitoare și pe lângă cultivarea de orez, această fermă a început să-și împărtășească și cunoștințele locale despre el, așa că am primit o introducere despre tot acest proces, iar acum vom participa și la activitățile agricole. Am primit și haine tradiționale ca să putem munci mai cu drag și spor. Iar acum, ce să zic, suntem niște agricultori veritabili. Acestea sunt ouă de melgi. Ca și textură sunt destul de tari. Arată ca și icrele, doar că puțin în varianta mai mare? Da, arată ca niște icre, ceva între icre și struguri. Now I would like you to choose 5 pieces of this rice.
Okay. Yep. May you choose too. 5 as well. Mm-hmm. So, Yeah. So I give you 1, 2, 3. This one is about that's not good? not really perfect. This one. Okay. Okay, can be. This one also. Okay. Deci Laura are 5 din 5. Hai This să vedem la one. mine. I give you 1, 2, 3. This one not really good. This one. The idea is about to choose because of we have to select the one that is the quite good enough for first grow of the rice. Okay, so how you can see the difference? You can see the difference. This one, it should be perfect rice. You can see inside of the hut is full of the rice. You see, Oh, ok. you can see, right? Is it full? Mhm. Deci orezul se adaugă în apă, cel bun rămâne la fund, cel rău se ridică pe deasupra, cel bun va fi ales pentru plantat, iar cel rău este folosit la fertilizat. So later the next step is after that we go to prepare the mass. So I invite you to come. Deci 2 zile și o noapte vor sta în apă și după vor fi mutate și acoperite cu frunze de banane ca să încolțească, tot așa 2 zile și o noapte. Iar acum suntem invitați să ne murdărim pe mâini. Ah. To step into the mud, Here? I suggest you not to jump. Okay, Ok. you Slowly. use your slowly finger put on into the mud. Ok. Then you feel very cool. Deci să nu sărim, să mergem încet, să simte ปา rece. ก่อนให้เขาเห็น Okay. Now we know exactly this is part that we will put our rice on, right? Ok. Yeah. So we move the mud into also. Deci acum pregătim zona unde o să punem orezul și Mud into. ceea ce pentru ei este o rutină, pentru noi este prima dată. Prepare. Acum că am pregătit noroiul și l-am nivelat, punem orezul pe deasupra. เย็นสบายเย็นสบายสาวนาพวกเฮาเป็นลูกสาวนาขึ้นภูลงผาเป็นลูกสาวนาเย็นสบายเย็นสบายสาวนา That is about being a farmer is cooling down, relaxful. Ok, deci aici vor sta pentru 25-30 de zile. Pe lângă asta mai adaugă și îngrășământ natural, bălegar sau ard anumite plante și adaugă cenușa pe deasupra. So during we are waiting about 35 days to 1 month, we have to prepare our paddy Ok, to be ready to move the rice seed to grow in a part of our paddy. în Laos sunt 2 tipuri de bivol, cei negri și cei albi. Cei albi sunt considerați cei norocoși, la fel ca și acesta. Și acum vom vedea cum se ară pământul. เลี้ยวมาเนี่ย Deci, bai înseamnă să meargă în față. Cred că o să las pe Laura aici
Și o să vin în 5 luni ca să iau orezul? Hai, frumosule! Laur, te descurci minunat! Deci, acest lucru trebuie făcut de mai multe ori ca pământul să fie pregătit pentru plantarea de orez. Iar acum vor schimba unealta ca să netezească pământul. So you be that side, I be that side. Ok. Cum ți se pare, Laur? Foarte frumos. Mergem acasă și ne cumpărăm bivol. Mai poți, Laur? Destul de solicitant. So come here. You do push here and step in the middle, okay? Ok. Okay. Take the right tonka. Tonka, we call this one. Like this? Yeah. It's ok? Yeah. Deci luăm orezul de aici, care este deja crescut, și o să-l mutăm în zona de plantare. După ce îl scoatem, îl curățăm de noroi. May you try. Deci îl aducem la același nivel și îl prindem cu această bucată de bambus ca să-l putem mai cădea mai ușor. Ok? And Don't worry. știu că din exterior pare mult mai ușor, dar nu prea este. Acum că l-am pregătit, îl ducem la pământul care l-am pregătit. Ok. Puna. Nu a fost o idee foarte bună, dar să o luăm pe aici. Nu. So, Următorul pas este să-l plantăm. Dăm bucata de bambus jos. Vor fi în jur de 10-20 de tulpini și ar trebui să le punem la o distanță de aproximativ 15 cm. Ca și adâncimea trebuie să o punem între 5 și 10 cm, altfel nu o să crească. okay. It's okay? Yes, very nice. You do very good job. Deci în 3 zile, cu mai mulți oameni ar putea să termine de plantat
sorry. Okay. 10 to 20 piece of rice. Should be enough? Yeah, yeah. Okay. So I will Put start. the load should be same position. Okay. Yeah. Okay. Put in down about 10, maximum 10, minimum 5 to be stick in the mud. Okay. Deci în 3-4 luni va fi recolta, iar înainte de asta vor opri apa ca să fie totul uscat și să fie mai ușor de tăiat și strâns. Nu prea mă descurc. Deci ziceai că e ușor. Relaxantă activitate. Nu știu cum iese pe termen lung, dar pe moment așa pare. Bine că la ăsta și foarte prost cu răbdarea. El probabil ar vrea să termine totul. Da, el ar vrea să le pune pe toate odată. A terminat plantarea. Cu el cu siguranță procesul ar fi mult mai rapid. Can I put them all together? Oh, slowly finish. Don't worry. We have time. Iar acum mergem să ne spălăm și după trecem la pasul următor. Uite, ne spălăm aici. Ne spălăm și cred că am terminat cu noroiul momentan. Acum, teoretic, fermierii au terminat treaba, iar pentru 3-4 luni trebuie doar să aibă grijă să fie destulă apă, îngrășământ și să elimine dăunătorii. După ce orezul devine auriu, folosesc secera să-l taie. This is for example. Durează 3-4 zile ca să-l taie și după îl prind cu o bucată de bambus. Și cu aceste bucăți de bambus vor scutura orezul. Mănunchiul de paie este scuturat, boabele de orez bune vor cădea, iar cele goale vor rămâne, fiind folosite ca și hrană pentru animale sau îngrășământ natural. Îl aducem în același loc și eliminăm paiele. Use your hand. You can take whatever you can. What's bigger, yeah? Yeah, what big is. Oh, it. Iar cu această paletă din bambus, făcând aer, elimină paiele și rămâne doar orezul. Deci prin acest proces scoți orezul din coajă, îl decojești și rămâne bobul de orez. E destul de greu. Părea ușor, dar există două moduri de a decoji orezul, așa cu mâna sau acea variantă cu piciorul. Okay. Okay. And then now we use the bamboo frame. Iar următorul pas este de a separa coaja de orez. Okay. După acest proces, orezul va fi pus la muiat pentru 2-4 ore, după care va fi spălat și pus într-un coș de bambus. El va fi pus la aburi, iar rezultatul final este acel orez lipicios. Iar acum orezul care nu este comestibil va fi dat la porci și găini. Okay, calm.
May I have some? I feed the chicken. Okay. Următoarea activitate este pescuitul și să vedem cum se va descurca Laurențiu, deoarece îl voi lăsa pe el. Mi se pare că am făcut foarte multe lucruri azi și timpul a trecut foarte repede. Nu știu cât este ceasul, dar Mi-am primit tunița, practic este un băț de bambus cu nylon și unac în capăt. Când eram mic obișnuiam să merg la pește cu astfel de undițe, doar că nu era din bambus, era din alun. Domnul a venit și cu râme. Ca și momeală se folosesc râme, viermi sau orez. Partea urâtă este că nu avem o plută și nu ne dăm seama când am prins peștele. Probabil o să tragă la fund. Nu pot să zic că eu sunt un pescar înrăit. Mai merg și eu din când în când, dar doar pentru atmosferă. Uite, cred că am prins asta așa. Stai să văd. Domnul a prins un pește. domnul a prins un pește mai mare. Fiul domnului prinde pești în continuu, deja este la al treilea. Laur se pare că a rămas puțin în urmă. Nu sunt un bun pescar. Nu e un bun pescar. Ai nevoie de... Măcar unul de noroc. Ai nevoie de mai multă practică. Nu am avut noroc astăzi la pește, poate tura următoare. Acum strângem undița și mergem să mâncăm ceva. Pentru prânz, gazda noastră ne-a pregătit o masă delicioasă și avem supă de bambus, omletă, salată de papaya și mușchiuleț de porc, care îmi place foarte mult. Nu am gustat până acum salată de papaya, dar o să-i dau o încercare, la fel și supa de bambus. Iar aici, ghiciți ce ar putea fi? Suntem la o fermă de orez și bineînțeles că am primit și orez lipicios. Bun. Arată și bine, sincer. Eu mănânc mușchiulețul, tu mănânci salata de papaya. Nu vrei să-i dai o încercare? Nu cred. Deci tu mănânci mușchiuleț, omletă și orez lipicios? Am înțeles. Mușchiulețul este foarte bun. Cum este orezul? Simplu? Da, nu e simplu, lipicios. Nu știu de ce am impresia că o să fie dulce, dar să vedem. Nu este dulce. Este chiar un pic picantă. Nu știu cu ce... Chiar este foarte picantă. Dacă ai încercat-o, cu siguranță ți-ar plăcea. Da. Cu siguranță nu este pe gustul meu că este picantă, dar... Mă bucur măcar că am încercat-o. Să vedem și mușchiulețul. Cum este salata de papaya? Nu știu, încă n-am încercat-o încă, dar am impresia că o să fie răcoritoare. O salată de vară tropicală. Dacă în România mâncăm roșii și castraveți, aici cu papaya.
Dar și asta este picantă. Fire. Mi-au dat lacrimile. Dar mușchiulețul este foarte bun. În Laos se mănâncă mai mult orez lipicios decât cel normal, deoarece este considerat că are mai mulți carbohidrați și stă mai mult în stomac. Este mai sățios. Am ajuns la finalul activității, care a fost foarte educativă. Mi s-a părut interesant să aflăm totul despre procesul orezului, chiar dacă a fost o zi lungă și obositoare. Și ne vedem în vlogul următor. V-am pupat!